Corina Mihaela Roman, Din afara corpului. Capitolul 1. Prima dată. S-a întâmplat pe fondul unei epuizări fizice foarte mari, astfel că toată atenția corpului, a gândurilor și a oricăror trăiri interioare era îndreptată către finalizarea cât mai rapidă a renovării unui apartament. Într-o astfel de stare fizică și cu un surplus de 2 palme peste obraj, cu rol de control vis-a-vis de capacitatea mea de a menține ritmul respirației, venite din partea soțului îngrijorat, în cele din urmă am adormit. Spre dimineață, mă ridic puțin din poziția în care mă aflu privind în urmă, iar ceea ce privesc este chiar trupul meu. Îmi pot descrie trupul din perspectiva a ceea ce sunt privindu-l, și anume eu, cât se poate de reală, de conștientă asupra a ceea ce sunt și văd și mi se întâmplă. Trupul meu este întins pe burtă, fața mea este așezată pe pernă pe o parte și nu mă fascinează, nu mă atrage, nu mi se pare grozav acest trup al meu. Îmi privesc apoi soțul dormind liniștit, cu spatele la mine. Cum arăt eu, cea desprinsă de trup, îți pot descrie din perspectiva unei alte eu, cea de-a treia eu, pe care o privesc și mă privește și care sunt în același timp și nicio clipă acest trup. Cea de-a treia eu sunt o masă de energie, fără formă anume, fără gânduri, emoții, sentimente și doar cu o singură calitate, aceea de observator, care mă observă desprinsă de trup până la jumătate, ținându-mă de acesta cumva prin ombilic, transparentă, ușoară și de o dimensiune mult mai mică decât cea a corpului. Ca și cum cineva mă întreabă dacă vreau să mă întorc în trup, eu cea de-a doua răspund: da, vreau să mă întorc pentru că soțul meu are nevoie de mine. În clipa imediat următoare mă ridic brusc înșezut și nu știu de ce îmi propun să mă sperii, să-mi fac cruci peste cruci și să rostesc Doamne ferește de câteva ori. Nu am fost niciodată o persoană normală. Să mă fi născut oare cu această boală a nebuniei? Pentru că dintotdeauna o altă lume după care tângeam mai mult se desfășura în mine și încerca să iasă la suprafață, să o cunosc mai bine, să mă cunosc mai bine. Visele premonitorii de mic copil au evoluat mai târziu în mesaje privind următoarele decese în familie, data aproximativă a acestora adeverându-se întotdeauna. Cine să sufere mai mult de nebunie? Eu care povesteam dinainte, care anunțam? Sau cei foarte apropiați și care, deși sceptici, sunt doar vise, se luptau să le nege realitatea chiar în fața împlinirii lor? Comunicările prin vise cu rudele decedate ale apropiaților, pe care eu niciodată nu le cunoscusem, au rămas așa, agățate pe câteva uimiri. Darul poeziei l-am avut din adolescență și s-a întrerupt brusc, dar dorul și altceva au existat dintotdeauna în interiorul meu reținut. Visele în care vizitam lumi de dincolo sau cele în care mă vedeam prăbușindu-mă în corp erau la vremea aceea extraordinare și cam atât. Și totuși o trăsătură a mea constantă. Iată bagajul cu care am venit în fața acestei experiențe petrecute în anul 2009, când împlinisem deja 27 de ani. Un an mai târziu, în timpul unei plimbări prin grădina zoologică, am simțit și am văzut deodată cum o lumină caldă sub forma unui înger cobora din cer și îmi umplea sufletul. Atât de intensă și de curată a fost simțirea, încât mi-am desfăcut brațele să primesc lumina aceasta. Brațe care imediat și-au reluat mișcarea normală la strigătul soțului. Ce faci? Se uită lumea la tine. Când nimeni nu te ia în serios, cel puțin la început, începi și tu să te ignori. Totuși, după acest moment,
mai exact la câteva zile, din senin m-am așezat în fața calculatorului și am început să scriu versuri după versuri, fără să mă opresc timp de 6 ore, după o pauză de 11 ani. Și tot de atunci scrisul versurilor și mai apoi a prozelor scurte au devenit felul meu de a fi, de a mă defini, de a exterioriza. Iubire de dincolo de orice imaginație, îndrumări prin vise și atenționări, ghizi spiritual, piramide și balanțe cu talere unite și pietre de ametist. Tot de atunci am început să practic meditația, la fel de simplist ca și în ziua de astăzi. Să citesc din ce în ce mai multe cărți de spiritualitate, despre experiențe în preajma morții, despre karmă, suflete gemene, chakre, etc. Trăiam două vieți pe care nu reușeam să le contopesc și nu știam să trăiesc bine pe niciuna dintre ele. Teama de întuneric s-a intensificat atât în visele mele din timpul nopții, în care bâșbâiam și încercam să ajung undeva și să înțeleg orice, cât și în viața fizică, chiar dacă un înger mi-a spus într-un vis: dacă există încredere în Dumnezeu, nu mai ai nevoie de niciun ferinar și de nicio lumânare pe drumul tău, pentru că încrederea este însăși lumina.